Vorbim pe Facebook, nu mai știu exact ziua. Da, pe Facebook. Nu avem Facebook, deșteptă lume. Avem telefon, nu avem Facebook. Păi și aveai și Facebook. Avem primata. Hei, Veronica! Dacă odată mai vorbești. Veronica! Veronica. Rău, foarte tare. De ce? Că el a dansat cu așa, le trebuie cu mine. Dar tu de unde știi că a dansat? Nu l-am văzut de soțul meu. Care vreți să mă luați? Ba da, minte, și el vrea pe alta. Nu divorțează, dați la acces direct, vă rugăm. Mai pasă de el? Da, îmi pasă, că e fata mea. Cum? Că acum câteva săptămâni plângeai când auzeai de el. Acum 2 zile nu mai plângeai, erai vesel când auzeai. Da, mă duc la el, m-am dus, i-am dus, Dacă gata. într-adevăr te Dacă vrei interesa să de știi. el, gata, ziceai. Gata. Nu mai plângi. Dar nu plâng, dar m-a enervat. Gata. Da, nu vezi cum te primești să vorbești? Oh, că să mă duc eu, dar ce caut eu acolo? Gata. Ca să pot să mă duc să le fac alte prostii. Gata. Astăzi îi dau șah-mat lui Marian, că spune eu m-am miciuni, eu m-am prostit din capul lui care nu sunt adevărate. Bun, Pix, ia zi, ai mâncat vreodată sushi? Nu. Ia atentă. Altă dată, mai târziu un pic. Veronica, Dar tu deși îmi pui coarni. ești geloasă? Da. Păi și cum faci când ești geloasă? Am venit să-l agăț de gât, să-l iau de gât, să-l... Uite așa să-i fac.